Mi-e pula în gură, că a fost băiat de șef. Mamă, să vede Bă, mânca mi-ai pula, să mânc, eu nu o să n-am mâncat. Bă, dacă fata asta avea toți dinții în gură, făcea muia, bă. Eu nu am mi-ai pula în gură. E, bă, tu la Hai că tu vezi aia! Cum arată să faci ceapa aia? Bă, că mi-ai și pula în morții tăi! Bă, că mi-ai pula în morți, mătii! Am luat-o că n-am avut ce să lăs! Când v-ați am mâncat aia? Lume! Norocitule, am luat-o de amană, asta de ce s-a futut, de ce te-a lăsat? Am luat-o Radu! Că mi-ai pula în gură, acum mi-aduce aminte de toate, bă! Băi! I-am făcut de râs în chiloșul ăsta. Băi! Bă, tu băi, te-am mâncat aia să-i dau un pedru. Da, să nebunesc pe drept! 2 de milioane! Mai bă, tu, nu sari. Nu, să bag pula ei, lasă! Erai bă, bă, și... Bă, o spunea de o ascultare. Lasă-mă, tata, ce s-a mășcat, că e frumoasă în ea. Da, te mă ochit pe mine. Eu am luat-o pe aia, nimeni nu era. Când am văzut ce mă fac. Bă, eu ți-am zis de frigiderul ăsta la spinare, tu dacă... Aută de Liana, aută ce zice. Prostule. Ai avut nevasta frumoasă, simpatică, trebuia să o corup, în dietea și în pizdă, că e viața mea. Nu e adevărat, trebuia să o iubești. Băi, sultanul. Lăsați pe mama și pe tata, vai, lume, bă! Băi, uite-mă știca, uite-mă pe cutia. Asta m-a dat și pe mine viață. Băi, mă, ți-a sculat pula mie. Ce asta, auzi? Mamă, l-am mâncat aici pula ta. Băi, pe adevărul ăsta. Ia uite-l la spinare și tu la acasă. Băi, Nebunea nu l-a luat, să beau tot așa. Bă, că l-a luat o ușă în ăsta, nu știa. 5 metri, te ajut și eu. bă, ăsta ce să mă găsea aia? Păi e 2-3 de kilometri. Hai, bă. L-a luat să nebune, domnul, l-a luat. Mânca mi-ai două, dacă mai stai două cutii, dacă le bați pe găină că e în casa, e în casa ei. Dacă are un butoi de vin. Ai uite la mine în Spania! Și beam, bă! Asta e aia, ia. Ia uite, mă duc și trai, mă duc de priză, nu trebuie pe E, că trebuie să mă duc la Purcei, pentru că mânca mie. Să le bage asta la pușcărie. E proțiga. Ia să-ți mă uitați de mine. Ei, tu Nu mai merge nimic, Franța. Hai mă, curceai bună seara cu Franța, mă. Bonsoir! Bună, mamuzeală! Asta nu ziceai, mă? Am fost! Dacă vorbeam nu că n-am mai dat pe el. Am fost la spital. Tu ți-ai plecat tu din Spania, bă, acum. Am fost în spital. Cu trenul am plecat, să nebunesc. Bă, spune-mi minte. Trenul! Cât a dat cu Franța asta? N-am dat puneam că n-am tengo dinero! La mine cu era moarta și Nino! Am mărit la gol, cu bagar după noi! Ce băgat aveai tu? Mi-am dat până roșii! Bă, până roșie, spui, adevărul, bă, nu mă mi, bă, trebuie! Ne cucam la ruia! I-a luat unul din chitele mamărelor, bă, a bătut dorul pe ei. Sau m-a dus la poliție acolo, cum îi spunea acolo la... Da, să mi-aduc aminte. Dorinei, nu mă păla. M-a dus la ăla, băi, la... Da, să mi-aduc aminte. Ia uite-l. Mi-aduc la poliție. Mi-aduc la poliție. Bă, ce fac? Acum că m-au budelul meu pe aici. Lili, că e tu focul. Surori, am mintit-o pe Sotana? Am casă cu ei, tata, am piscină. Da, da, Bă, am mintit-o pe da, nu dau înapoi, da, cum, bă? Și cum am mintit-o pe aia de chisolet? Are casă cu etaj, are piscină. I-am mintit pe ea că am 5 tractoare, am valoare. Băi, Da! nu știu cum l-a luat aia pe aia. Ce-i fata? Băi, aia era o târfă, mă, dracu, o boschetară. Altă cum e să mâncase și pula ta? Nu, m-a lăsat Lili cu datorie. Ce că e 700 de euro. M-a lăsat Lili cu datorie. Pleca ca directorii. Bă, pula mă, a scutut-o motoacă, e tot făcut morții. Bă, să bași pula, mama. Ia, ia, te-te duc. Am făcut cu Gianine, am vrut să fut eu. Care te-a duc? Una de rea cu ea, dacă te mici. Ia stai un pic, că sunt plata un Marule, pe ce mașinare. să fuzi tu, Nu mă? ai, mă, ia tai dracu din gură, Ia mă. pe aia zic că mai stă sculat. Bă, boschetare, pe ce să fuzi Acolo tu? puteam dormea pământate, mă. Hai mă, te de aia. Băi, mâncați aici plata, știi cum a stat ăștia acolo? Nici sultana nu-ți da pis de acolo, nu știu. Bă! Am dormitat eu. Ne facem reclamă. M-am dus pe el, am căutat pe Lăgote. M-am căutat acolo. Mamă, dacă vedeam cu tine la tuguria, făceam bani cu Maria. Cu Mario acum era. Maria era al meu, băiatul meu, lui Iorgu, mă. Vreau să mă găsat că îi dau drumul ăștia la automobil, la elitablu. Da, mă, era pe el Mario, bă, nu era după el. Dă-l mare tot. A dat cu banii, da, a pus un paton în Spania, i-a dat la bani. Am luat tizorul ăla și l-am vândut.
Am văzut la tuturor, nu o să l-au România, pula mea, n-aveam șoacul la gât. Prost. Dă-te-și tu mare pe aici. Mă, te-a bătut totul pe suta la masă, totul măsua. Băi, am făcut un offside. Pac! Cum? Loviturile mele ca auzator de glas. Rozătoare Bă, de de ce nu moarte. vorbești cu mine, spune-mă adevărul. Ce ai făcut Frumos, acolo? în primul rând. Era la tirsit. S-a făcut la tirsit. Doamne, să vii Dumnezeu de mine. Că nu vreau că... Doamne, să n-am parte de frate mei și de nepoță mei. Doamne, uite, Doamne, să mă trădesc, ca de sâmbătă trădesc. Nu mă bătă, da. M-am dus mă pis. Doamne, să-mi ia Dumnezeu de mine. Mânca mi-ai pula să mă, dacă ai avut aia, la ce ai lăsat-o să mă ridice? Dacă ai avut... Da, mă, tu! La ce ai lăsat-o? Ba, după mine m-a lăsat aia, că am plecat tu. Lili, Îmi venea greu! Îmi venea greu de acasă, Doamne! Eram nebun. băi, Lili, trebuie să s-a măritat Diana, mea din Liliana. Tu stai cu bețefarul mai băutură. Nu bea, mă, domnule, că le-a pus. Nu, că acum vorbim Nu la... bea apă, așa. Da, nu. Deci că era frumos, avea talent. Dacă nu puteți tu pe cior. Mă, ne-ai pula! Bă, a avut frumusețe de pe mine, dacă aveam pe aia, dar nu-i pistă. Te râde ca ca hulbene. Te-ai vândut ca Iuda. Te-ai vândut ca Iuda. Îmi place homosexual. Să vezi tu ce femeie mi-ai eu așa la prostie. Băi, ce te-a făcut Lili! Ai căutat, bă, să nebunesc. Bă, ăsta a avut o nevastă. Ia spune tu mie, ai lăsat-o sau te-ai lăsat? Ia că le apucăm la hai că nu-i dă mari nimeni. Pălul pe el Marley, mai pe mine mai... Da, te pălul pe dă-l dreacă, dar Pe e mine m-am lăsat. bă, pe târtil, nu, atindeai la tine. Notoriu, da. Nu te dreacu de aceea. Dar întreabă-l pe Vasile, ce nu lăsat, că nu bea el. Vasile a fost... Ascultați-mă mult. Mor de barcă! Mie în aceasta pută limba mea mi-a rupt până la urmă. Am două până opt. Bă! Mamă! Când am auzit, Doamne! Unde am auzit eu? Mi-era dor de pietre, m-am cucat în pranta, scoteam ouă și băi, scoteam ouă de foame! Bă! Băi, Doamne, bă! Păi ce-am trecut-o cu ea? Ce spune mie spurcatul ăsta? Pentru că pune basă de mamă, bine încoacă tu ești iubirea vieții mele, Mamă. Cu tine, frate, tu ești viața mea. Puteți să vă luați amândoi? Bă, bă, Nebunulăm? Nebunulăm? băi, da, frate. Măcar mi-ai pula mea, eu de ce tu dau la rotă, o bine de tot. Măcar mi-ai pula, tu tu ți ai, ha? Da, adevărat. Mai mult tu? Da! Ce-a dracu, e diplomat. De ce ai luat-o pe aia dacă tu știi că e a ta? Am luat-o ca să fac treabă cu ea. De ce ai miștit cu masa și ai fac? I-am cam pe șchile ca în casă cu oameni. Stai în gură, pe pentru. Basile, dragi, să mă găsa! Da, spurcatule, i-am spus că am avere multă, ca să ai la ingerie! Am avere multă, bă! Mă, hai că mai rău! Ușor că nu e toamnă. Ce mi-a făcut aia mie? Mi-a luat 207 de euro, bă! M-a lăsat pe drumurile, bă! Nu mai aveam bani, bă! Doamne, plângeam, Doamne, m-am pus la strălit, Doamne, o, la forma vorbțirea în palul, Doamne! Oh! Ia cu farul cu ăsta, ia. Și nu ți-a dat nimic. Tu nu ori puneai, băgau și aici, bă, mă, bă, că mi-aș pula în tine, mă, că acum în pizza ta m-am pus. Hai bă, seara predai banii, ți-i luași mei. Da! Mă, rămâneam cu gență, Doamne! Ai lăsat dar măruntul ăla lui măsărat. Băi, Doamne, bă, m-a chinuit mult, bă! Nu! Era săgeat! Bă, nu era. Bă! Era prost. Nu era ca foc. Și cum le Am muncit, bă! le pătea chiria? Gata. Mie nu ziceam. Gata. A supărat Ce-mi ăsta. face gata? Băi, nu da, să știi ce ca lui? Ce-mi Și face că pătea gata? chiria, pătea de 2 ori o lună. Dacă nu vine gata, ce-mi face gata? Mie nu da, bă, ce faci? Care e problema ta? Băi, ca să vă mă Luați-mă bine. Nu te dau pula ca E alarma de unde, mă? De la magazin? De cine, mă? Parul? Care mă e de care? Aveți cu berea aia. Nu da berea, ce-ai păcat. La ce face gata?